convenție nu e alegricio nici dânsa. E aleg de rolul permanente și de zel. Domnul Buda are o singură obligație, să respecte criteriile pe care de altfel le avem de vreo 20 de ani la convenție. Reformația electorală. 50% procentele obținute în alegeri locale și generale, 50% numărul de voturi. Asta este obligația pe care dânsul are, iar mai departe, cine vine la București, la Cluj, stabilește biroul permanent județean. Asta se întâmplă la Cluj. Fără niciun acest moment. La un moment dat, Gheorghe Putu subliniea faptul că e nevoie de a parcurge foarte mulți kilometri pentru a reuși într-o astfel de campanie. Dumneavoastră ați simțit o socoteală cu kilometri, ați parcurs împreună cu echipa dumneavoastră? Am rupt până acum, dar mai avem încă neamțul astăzi în Bistrița, mai avem neamțul și Bacău în mâine, luni, ultimele trei județe din sud, Rahova, Dâmbovița și Buzău și Miercuri, București și Chier. Ați marșat și pe mediul virtual, dacă nu știu, v-ați bazat și pe o campanie făcută pe internet, pe anumite site-uri de socializare, puneți accent și pe această zonă? Uitați-vă pe blog. Mihai. Și PNCCD-ul a format alianța pentru dreptate și adevăr. Veți colabora cu această alianță, nu să colaborați. Cum vedeți alianța? Există o singură construcție originală, dreptate și adevăr. Cea realizată la timpul ei, de Traian Băsescu și de tot Rostorojan, de PDL și de FRN. Și asemănarea aceasta noi alianță cu vechea alianță? Poate tot spuneam că nu ne plac plagiatul. Mai departe, gândul lor de ce o fac, nu știu, dar dreptate și așa. Domnul Blaga, dintre cele două contracandidate care vă însoțesc la alegeri săptămâna viitoare, ipotetic vorbind, pe cine ați prefera să vă conducă partidul? Vasile Blaga. Dintre celelalte două? Partidul vă prefere ce cinci. Deci nu aveți nicio... A fost foarte convingător, dar vă mulțumim o zi bună.